Copacul s-a prăbușit din cauza vântului puternic. La fața locului s-au deplasat reprezentanții Companiei Naționale de Autostrăzi și Drumuri Naționale, care au tăiat arborele și au curățat șoseaua. În urma incidentului nu au fost victime sau pagube materiale. Și în Dâmbovița au fost vijelii în unele localități și a plouat cu grindină în cursul după amiezii la picior de munte. Administrația Națională de Meteorologie a emis o avertizare de instabilitate atmosferică valabilă până pe data de 5 iunie la ora 12. Sunt așteptate averse ce vor avea și caracter torențial. Frecvente descărcări electrice, intensificări de scurtă durată ale vântului, parii restrânse vijelii și căderi de grindină. Cantitățile de apă vor depăși local 15 litri pe metru pătrat și izolat 30-40 de litri pe metru pătrat.